să nu vă încredeți în justiția română din Oradea, pentru că justiția română din Oradea vrea să mă închidă pe nedrept la părnaie, să-mi dea 1 an și 2 luni, când încolo o să primesc 4 ani. Sunt acuzat că l-am bătut și l-am șprat pe Călin Blaga Lucian, torționarul gardianul din Oradea, comunist. Este unul tânăr fără păr în cap, are păr de la mezochichel. Este un comunist securist care pe mine mi-a făcut mult rău la pârnaie și afară l-am iertat. Și acum pe mine mă acuză justiția română că eu am abuzat de el. Să vă arate justiția română pe televizor, pe TV, dovada vie că eu l-am șpăreat sau l-am bătut pe Călin Blaga Lucian. Cum funcționează justiția română, mă? Cum funcționează, ați văzut? Păi da.